venit la o nouă ediție din Idea Shot pe teme de educație. Astăzi avem un invitat special, un invitat care mie mi este foarte drag, de la care eu am învățat foarte mult în ultimii 2 ani. Este un doer, un om de acțiune în educația din România. Și motivul pentru care noi am dorit foarte mult să o avem în discuțiile noastre în Idea Shot este pentru că nu e doar un om de acțiune în România, ci e un om de viziune în educație care cred că poate căpăta relevanță globală, pentru că este foarte implicată și este foarte deschisă către tot ceea ce se întâmplă peste tot în lume, e foarte conectată cu ceea ce se întâmplă în materie de educație în lume și nu doar că e conectată și află multe lucruri, ci se străduiește să le și aplice. Bine ai venit la noi, Diana! Diana Segărceanu, cofondator Avenor. Bine v-am găsit și mă bucur foarte tare că astăzi suntem în dialog. Și felicitări pentru inițiativă. Întotdeauna este bine să dialogăm pe teme de educație, mai ales într-un secol în care lucrurile se cam clatină în zona aceasta și trebuie să le reinventăm. Da. În pași mici vorbim despre lucruri și având idei și schimbăm lumea, nu? Eu sunt aici, zic că am început deja, așa că de-abia aștept să aflu ce părere aveți voi despre asta. Așa, și cu noi este și Alec, partenerul meu Idea Shot, invitat permanent în emisiune. Alec, am vrea să te vedem, să te auzim și pe tine. Bună ziua și bine v-am găsit. Îmi pare bine să te cunosc, Diana, și trebuie să spun că sunt impresionat de inițiativa Avenor, pe care nu o cunoșteam de aici, de la doar 2 ore distanță de avion. Da, din Frankfurt. Ca să fim foarte clar unde este Alec, acum este în Frankfurt, așa de mică e lumea astăzi. Bun, acum, ca să intrăm pentru că noi avem doar 30 de minute în care vă provocăm să generăm cât mai multe idei într-un timp cât mai scurt, cât mai condensat și mai focusat. O să deschid prima temă. Prima temă are un titlu așa, care o să dea de fapt și titlul acestei emisiuni, acestei ediții. Se numește Educație cu rost, nu pe de rost. Este un titlu pe care l-a dat Diana și ne-a inspirat atât de mult încât am zis că o să le scaladăm, o să le amplificăm prin tot ceea ce vom face noi ca să promovăm această discuție. Diana, ce înseamnă educație cu rost, nu pe de rost? Care este tensiunea din această propoziție, din această metaforă? Așa cum o simți tu? Am dat un interviu la o publicație chiar înainte de pandemie și mi-aduc aminte că mi-a venit să spun lucrul ăsta, educație cu rost, nu pe de rost, ca să creez o metaforă pentru Avenor și pentru ceea ce cred eu despre educație. E foarte simplu. Noi, adulții care probabil ne uităm la astfel de emisiuni, suntem din secolul trecut, din secolul 20 și dacă suntem crescuți în România, probabil înțelegem foarte bine ce înseamnă educația pe de rost. Iar noi, ca părinți și ca oameni care ne străduim aici, și sunt convinsă că și Alec face la fel în Frankfurt, ne dorim un alt tip de educație și anume, în românește se spune cu rost, nici n-aș putea să o traduc în altă limbă, această sintagmă, pentru că este foarte important să ne racordăm la secolul 21 prin ceea ce copiii noștri pot și au dreptul să aibă acces la niște lucruri mult mai inteligente, în afară de a face exerciții și fișe din culegeri, în afară de a memoriza în permanență, fără să minimizăm importanța sau rolul lucrurilor pe care le făceam de stil vechi. Deci, în momentul acesta, sunt atât de multe surse de inspirație. Apropo, spuneai că eu călătoresc foarte mult și am foarte mult acces la informații de cele mai moderne din educație. Este doar o chestiune, din punctul meu de vedere, de bunăvoință și o minimă înțelegere ca lucrurile să se schimbe, din punctul meu de vedere, la orice nivel, inclusiv la nivel de stat. Deocamdată noi o facem la Avenor College, în București, de 14 ani. Am pornit în nebunia asta datorită copiilor mei, pentru că am vrut să le ofer o școală cum îmi imaginam eu că ar trebui să fie o școală. Cred că am reușit.
Și de-abia aștept să vorbesc cu voi, să aflu ce înseamnă pentru voi educația cu rost. Da, Alec, apropo de asta, apropo de sistemul tradițional versus sistemul alternativ, să zicem, care ar trebui, noi ne luptăm să devină dominant, care ți se pare ție că sunt blocajele în a face acest transfer? Pentru că și noi venim dintr-un sistem de educație așa, știm ce înseamnă să fie evaluat în fiecare secundă și la sutim, diferență de sutim, să fii clasificat ca având sau neavând valoare. Și cu toate astea, e foarte greu să schimbi, chiar și noi ca părinți, sau părinții din generația noastră, în continuare au tendința de a evalua performanța copiilor lor, plecând de la aceleași instrumente pe care i-au traumatizat pe ei când erau mici. Ce se întâmplă acolo? Care crezi că sunt blocajele? Și cum am putea să ajutăm ca idei să le depășim? Așa. Cred că întrebarea ta e retorică, ți-ai dat deja și răspunsul, sau măcar parțial. Unul din blocaje... Așa. Unul din blocaje este, evident, perpetuarea unor modele, să zicem, culturale de învățare și de educație. Acesta fiind, în România, predominant modelul pe de rost. Și este un model care are rădăcini adânci, vine din educația religioasă, de fapt. Știm foarte bine că Biblia, Coranul, chestiile astea se învață pe de rost. Știm foarte bine că universitățile au fost prima dată, de fapt, lăcașuri religioase și asta a fost un model care s-a perpetuat de-a lungul secolelor. Iar în România anilor, să zicem, 70, 60, 70, 80 și în continuare, acest model a fost reiterat de statul totalitar comunist, pentru că acolo dreptul la opinie era mai puțin și la gândirea critică și la învățarea gândirii critice era, de fapt, perceput ca fiind periculos. Asta ar fi un. Al doilea sunt bariere de tip sistemic, de care cred că Diana ne-ar putea vorbi mai mult, dar cu care și eu în practica mea mă lovesc de ele, acea chestiune de evaluare și de a pune numere pe performanță, a pune cifre pe performanță pentru a pune copiii pe anumite traiectorii. Și atunci oamenii până acum n-au găsit o manieră mai bună de făcut decât să le dea un fel de ierarhie de note și în funcție de ierarhia aceea de note să-i pună pe traiectorie. Și, mă rog, sunt foarte multe de discutat aici. Ceea ce încerc eu și de fapt nu încerc, ceea ce le spun întotdeauna studenților este să inverseze raportul la note, pentru că se raportează de multe ori la educație ca fiind produsul secundar al obținerii unei note mari. Și zic, nu, e invers. Obținerea notei e produs secundar. Ce ne interesează este procesul de învățare. Și asta mai e a treia chestie, este, în România mai ales, accentul pus pe rezultat, nu pe proces. Și cred că aici trebuie schimbat foarte mult. Este necesar și foarte important să apreciem procesul de învățare și nu neapărat rezultatul final la care vei ajunge sau nu. De multe ori în procesul de învățare rezultatul se schimbă, știți, dar întotdeauna ținta e mobilă. Ce spuneați voi, Diana, situațiile de genul ăsta în care până la urmă o evaluare este doar rezultatul, dar procesul e cel care te duce până la urmă la rezultatul respectiv. Cum explicați voi asta părinților cu care lucrați? Lucrați cu o comunitate de părinți destul de importantă. Care au fost provocările voastre în a face această schimbare? Pentru că, din câte știu eu, voi chiar reușiți să schimbați niște mentalități acolo. Am să încep cu ce am reușit să facem în 14 ani, pentru că noi avem un sistem de evaluare destul de complex, care nu se bazează doar pe note. Noi trimitem de 2 ori pe an părinților niște evaluări scrise în care facem o apreciere complexă asupra progresului fiecărui elev, asupra efortului pe care îl depune, astfel încât putem să facem niște corelații mai profunde și mai complexe asupra ceea ce învață elevul. Mai mult decât atât, noi avem și materii care nu sunt notate.
Noi oferim în curriculum Avenor activități la care copiii vin cu foarte mare plăcere, pentru că își urmează pasiunile, ele nu primesc note și atunci acolo putem să observăm foarte clar cum de fapt poate să învețe un copil fără să fie constrâns de această scară valorică, artificială și veche până la urmă. În plus, noi am introdus și un program care se numește Project-Based Learning, de învățare experiențială, în care, la fel, combinăm mai multe materii. Este visul pe care l-am avut și eu și pe care cred că l-au toți părinții din România, dar cel puțin cei cu care lucrăm noi, aceea de a învăța transdisciplinar, să nu mai mergem doar pe ideea de silos, cum se spune în engleză, în care învățăm numai matematică sau numai română sau numai științe sau așa mai departe. Deci noi am făcut, zic eu, niște pași foarte mari înainte, inspirați, bineînțeles, din bunele practici pe care le-am găsit eu în școlile pe care le-am vizitat. Însă, ceea ce este amuzant și aici îl înțeleg pe Alec, e interesant că noi ca părinți, și eu sunt primul exemplu, una este la nivel cognitiv ceea ce îmi doresc pentru copiii mei și înțeleg, dar în momente de tensiune maximă am tendința, așa să observ și la părinții de la noi de la școală, să ne întoarcem acolo unde știam noi că ne-a ieșit bine. Adică, automat, când copilul este fericit la școală, când lucrurile merg bine, când el învață cu plăcere, începi să te gândești, e ceva greșit aici, nu se chinuie, doarme bine noaptea, nu muncește prea mult, ce se întâmplă? Și frecvent avem aceste discuții și s-a întâmplat, dom'le, e ceva greșit, copilul ăsta e prea fericit, învață prea ușor. Pentru că aceste tare pe care noi le avem din învățarea pe de rost, erau acelea în care, cum era vorba, îți dau cu cartea în cap până înțelegi și spui la virgulă tot ce ai de spus. Și atunci, automat, și eu, în procesul meu cu copiii mei, am avut aceste întrebări. Și m-am mirat de mine și m-am certat. Și am spus, Diana, ce-i cu tine? Dar poate aici, poate Alex să ne răspundă, să ne spună ce-o fi în capul nostru și unde sunt, pentru că prin a conștientiza care sunt limitările noastre ca adulți și ca părinți, poate reușim să le și depășim acolo unde, de fapt, cu toții la nivel cognitiv ne dorim să ajungem. Păi, mulțumesc pentru că asta e foarte bună trecere către tema a doua, care este educația științifică și educația ecologică. Ceea ce descrii tu în capul oamenilor este iluzia că educația științifică ar fi una teoretică. Și asta e o chestie care vine dintr-un anumit tip de cultură în România, cultură care de fapt a făcut cuvântul empiric să sune rău. Cuvântul empiric nu este rău. Când spui în România, când zici că utilizarea cuvântului, când spui e empiric, înseamnă că nu e valid aproape. Da. Când de fapt știința se bazează pe empirism. Deci empiricul este baza științei, nu teoria. Teoria este produsul procesului de examinare empirică a lumii. Da. Și de aceea, stai un pic, Catina, că n-am terminat. Da, așa. Și tocmai aici este această tare, de fapt, se perpetuează în așteptările părinților ca elevii să treacă și să învețe totul într-o sferă teoretică înaltă, extraordinar de aerată, ca să zic așa, și căreia îi se asociază un anumit tip de elitism. Dar ar trebui să-și aduc aminte că Edison a încercat vreo 1000 și ceva de filamente până să dea... 3000 de filamente a încercat. 3000, voilà. N-am învățat pe de rost cât trebuia. Da. Așa. Și așa mai departe. Deci acceptarea faptului că învățarea se face prin încercare și eroare, prin apropiere empirică asupra lumii, prin experiență, este un pas foarte mare. Și aș vrea să știu ce crezi tu despre asta, Diana. Adina, vrei să spui ceva? Te rog. Vroiam, da. Ideea este că vreau să introduc a doua temă, și anume aceasta cu educație ecologică versus educație științifică.
și cumva Alec a introdus-o în legătura cu empiricul. E adevărat că toate lucrurile s-au descoperit acolo prin confruntare cu realitatea imediată. Mi-am făcut acum un studiul de trenduri despre care tu știi, Diana, că ți l-am prezentat și anul trecut și unul dintre trendurile noi anul ăsta, în timpul pandemiei, a fost reconectare cu realitatea imediată. Așa că e foarte probabil ca în perioada asta să se nască sau să se trezească niște Newton printre copii, așa că au stat mai mult în conectare cu realitatea imediată și cu natura în general. Eu știu că voi faceți multe proiecte în zona aceasta și că încercați cumva să acomodați părinți și copii la proiecte de genul acesta implicate foarte mult, care vorbesc foarte mult despre Green School. Știu că ai și vizitat Green Schools în lume și ai văzut multe lucruri de acolo. În ce stadiu sunteți acum? Cât de mult ați reușit să implementați din toate lucrurile pe care le-ai văzut? Și care crezi că sunt provocările în continuare? Pentru că nu e atât de ușor, nu? E un proces. N-am ajuns la destinație încă. O să fac o legătură între toate lucrurile pe care le-ai spus tu și întrebarea lui Alec, apropo de educația empirică și educația științifică până la urmă, pură. Formația mea este de biolog și am învățat foarte bine, am fost foarte bună la toate științele în școală, mi-au și plăcut foarte mult, și la nivel teoretic, dar și la nivel practic, pentru că am avut noroc să am un profesor de biologie care ne ducea în fiecare weekend în natură și ne vorbea despre fiecare plantă în parte, nu doar ca descriere, ci ca modul în care este folosită, ce poți să faci cu ea, ce vindecă, făcea paralela cu anatomie și așa mai departe. Deci pentru mine a fost lucrul ăsta fascinant și l-am preluat ca model și ca ideal. Așa că în momentul acesta la Avenor, educația științifică este foarte importantă. Mă întorc la obsesia și nevoia părinților de a vedea culegerile, problemele, problematica de înalt nivel academic și științific discutată. O acoperim și pe asta, pentru că copiii de la Avenor sunt copii foarte inteligenți, care provin din familii cu oameni inteligenți și preocupați de educație, dar în paralel încercăm să facem lucrurile cât mai practice. Adică de la copiii cei mai mici care merg și se joacă în baltă sau se joacă cu noroi sau aleargă prin pădure sau își construiesc un arc cu săgeți sau mergem într-o excursie de supraviețuire sau mergem la schi și înțelegem mai bine forța de frecare și așa mai departe. Noi avem și vecinătatea pădurii, prin urmare foarte multe din activitățile noastre se întâmplă în mijlocul naturii. Cred că reușim să le împletim pe toate foarte bine. Iarăși eu, ca adult, ca părinte, ca lider de școală, sunt foarte conștientă din nou de așteptările părinților, nevoile lor de a vedea lucrurile la nivel teoretic. Vor să vadă copiii că sunt mici Einstein, pe scurt, așa, dar în același timp au bucuria aceasta când îi văd pe copii în natură descoperind singuri și văzându-i că știu să facă focul sau că știu să acorde primul ajutor unui om care este rănit sau că știu să construiască un cort sau așa mai departe. Deci eu zic că le împletim foarte bine și ca să-ți spun și de școala de Green School din Bali, pe care am vizitat-o în urmă cu câțiva ani, am fost impresionată de un lucru. Școala este lângă un râu învolburat și nu are gard. Și am spus, ok, dar cum stați voi aici cu copii de la 2 la 18 ani fără gard? E parte din filozofia noastră. Copilul trebuie să știe că acolo este limita. Toată școala este, ca un campus enorm, așa, este pavat cu piatră de râu, pe care te poți juli dacă te împiedici. Și am spus, dar de ce ați făcut asta? De ce ați spus și voi așa puțin niște asfalt, beton, așa frumos? Și au spus, nu, e parte din politica noastră de mindfulness, pentru că atunci când pășești, atunci când mergi, trebuie să fii atent la ceea ce faci, nu la alte lucruri. Și am fost fascinată văzând că am mai aveau normal accidente, că se mai împiedică copiii. Și încerc să împrumut din lucrurile acestea cât mai mult, să le și adaptez în România, pentru că noi totuși nu suntem balinezi, asta este clar și trebuie să fim coerenți, că trebuie să adaptăm lucrurile care ne plac și lucrurile frumoase la cultura noastră, care este o cultură de oameni fricoși, să spunem așa. Adică noi ne dorim să înfofolim copiii, să le punem genunchiere și cotiere și așa mai departe. Deci, dar eu o spun cu foarte mare drag,
pentru că eu mă bucur că trăiesc aici și pot să fac lucrurile astea în România. Și sunt convinsă că putem să găsim căi, și noi am găsit la Avenor destul de multe, să intrăm, cum spun eu, pe ușa din față în secolul 21, respectiv în educația modernă, experiențială, practică, utilă, relevantă, cu rost. Alec, tu ai călătorit mult, ai trăit în foarte multe țări și ai și avut mult contact cu mediul academic, deci cu zona de educație. Și Diana a făcut o observație foarte interesantă, că trebuie totul adaptat la cultură până una alta, că sunt tot felul de principii noi și principii la care trebuie să ne întoarcem cumva din educația ecologică, dar că ele trebuie simțite de oamenii cărora te adresezi cu acele principii până una alta. Ce ai învățat tu despre educația ecologică din toate experiențele globale pe care le-ai avut până acum? În cele 9 țări. Antropologul cu 9 țări în bagaj deocamdată. Așa. Mă gândeam, ce e foarte interesant este calea prin care educația ecologică este reintrodusă în curriculum normal. Și, de exemplu, toate au legătură evidentă cu cadrul cultural și social al țării respective. În Canada, de exemplu, la asta m-am gândit imediat, cum mi-ai spus, se pune un foarte mare accent acum pe ce se numește acolo modul de cunoaștere indigenă. Pentru că există și Comisia de Reconciliere, Canada fiind un stat colonial care s-a ocupat foarte mult de distrugerea indigenilor când au sosit acolo și au continuat să o facă până recent. Și acum există o foarte mare mișcare de introducere în curriculum a ceea ce se numește, cum spuneam, Indigenous Ways of Thinking, și care au foarte mult de a face cu modul de a fi în natură și cu natura și parte din natură. Da? Și care e foarte asemănător cu ceea ce am auzit până acum de la Diana. În alte locuri, ca să spun așa, separarea de natură și obsesia performanței este atât de mare, încât asta nici măcar nu intră pe radar. Și mă gândesc acum la Hong Kong, unde am petrecut anul trecut, întreg anul, și da, acolo un astfel de concept există în școli elitiste foarte puține, dar în general totul este atât de rupt de mediul, încât mi se pare foarte greu, mai ales că există un accent pe competitivitate, evaluare și mai rău ca la noi, ca să zic așa. Dar cred că a spus Diana ceva interesant care poate ne-ar duce în a treia temă pe care să o prezinți. A fost aceea de o anumită fricoșenie în cultura românească și tendință spre înfofulire. Și te rog, introdu tema, că îmi place și titlul. Da. Mulțumesc. Da, vorbim despre panică. Noi tot vorbeam, am avut tot felul de întâlniri cu Alex și cu invitați de peste tot din lume despre cum au perceput perioada aceasta și ce a însemnat ea în diverse culturi și în funcție de cum sunt, specificul cultural al țărilor respective. Și aș vrea să vorbim cu tine, Diana, despre aceste sentimente noi pe care le-am experimentat în ultimul an și impactul lor asupra educației. Până la urmă, anul acesta ne-a pus pe toți într-o poziție extrem de vulnerabilă. A trebuit să dezvoltăm comportamente și am trăit prin sentimente pe care poate nu le-am mai experimentat vreodată. Și nesiguranța asta cumva ne-a bulversat foarte mult ca adulți. Iar noi ca adulți cumva suntem modele pentru copiii noștri. Ei învață niște lecții de la noi în fiecare zi. Câte o lecție, 2, 3, 5 pe zi sau depinde de situație. Care ți se pare că ar fi trebuit sau ce am învățat noi ca adulți din perioada aceasta legat de comportamentele pe care ar trebui să le transmitem copiilor noștri în situații de pericol, în situații de vulnerabilitate, în situații de panică?
ce ai experimentat tu, ce ai văzut pe alții experimentând, ce am învățat din perioada asta pe zona de parenting și educație până una alta? Pe mine nu m-au surprins comportamentele membrilor comunității noastre, pentru că noi am avut norocul să vorbim cu destul de mulți psihologi chiar la început și ei au atras atenția asupra faptului că firile anxioase vor deveni mai anxioase, firile curajoase vor deveni mai curajoase și am văzut această polarizare, să spunem, a celor care s-au închis în casă, s-au burdușit, dacă se poate, să nu mai intre nici musca în primă fază, sau cei care au fost foarte curajoși, nu mă refer la inconștienți sau nu mă refer la negaționiști, mă refer la oameni curajoși în cel mai bun sens. Lucrul ăsta, ne-au spus psihologii și am observat și eu, se vede imediat în comportamentul copiilor. Pentru că ei se uită la adult și nu la ceea ce spune adultul, ci la ceea ce face adultul. Și recomandarea colegilor și psihologilor cu care noi am vorbit a fost că noi trebuie să fim în fața copiilor adultul responsabil, care modelează un anumit gen de comportament pe care îl sperăm să-l aibă și el ca viitor adult. Atunci, în această perioadă, eu am spus, hai să ne adunăm puțin noi adulții, să facem o terapie rapidă de grup, așa, să ne clarificăm, să ne luăm informații științifice relevante pentru ca creierul nostru să înceapă să rezoneze cu lucrurile astea, să ne clarificăm și să ne acceptăm slăbiciunile, dar să începem să le transmitem copiilor niște emoții de optimism, să spunem, pozitive. Pentru că, iată, au început să apară date, au început să apară cifre. Nu putem să o ținem așa la nesfârșit într-o anxietate generală care, între timp, cel puțin teoretic, ar fi trebuit să fie depășită. Nu mai suntem chiar în pragul celui mai mare pericol din viața noastră. Deci asta am observat eu într-o comunitate de 600 de familii, că e foarte important, iar la nivelul profesorilor, și asta fac eu în fiecare zi, vorbesc cu ei, este foarte important cum intrăm în clasă. Pentru că, indiferent ce spunem, copiii se vor uita la noi în ceea ce facem. Și, din punctul meu de vedere, avem o foarte mare responsabilitate în această perioadă noi ca adulți, pentru că noi vom depăși criza aceasta într-un fel sau în altul. Copiii acum se formează. Copiii, trecând printr-o criză care, iată, este lungă, este de luni de zile, ei își creează comportamente, își creează atitudini, și ei vor fi adulții care ne vor conduce peste 5, 10, 15, 20 de ani și modul în care ei se așează acum și își setează emoțiile și modul de a reacționa la lucruri dificile, ok, e un lucru dificil, dar cum reacționăm la un lucru dificil, va conta. Și atunci atitudinea la noi a fost mereu, hai să fim proactivi, hai să analizăm lucrurile pe toate părțile, hai să discutăm cu specialiștii și hai să ne mișcăm. A fost foarte important să ne mișcăm în permanență, să facem un plan, să avem ceva în minte. Ok, nu se poate așa, hai să vedem dacă se poate invers. Și atunci, mergând în permanență și având mintea concentrată și ocupată, făcând un plan, mereu un plan, nu am reușit, adică nu am căzut în capcana asta a unei frici care se instalează în momentul în care nu mai ai nicio speranță. Și am mers pe speranță, pe acțiune, speranță, acțiune și iată-ne acum o comunitate echilibrată, de care sunt foarte mândră și cred că ăsta a fost secretul nostru. Da. Este o comunitate, însă o comunitate izolată, mă rog, acolo, în Avenor, s-a întâmplat așa și e foarte bine că avem această poveste. Ce părere ai tu, Alec, despre povestea drobului de sare la români și impactul pandemiei asupra... Da, cum schimbă povestea drobului de sare această pandemie, dacă o schimbă? Bine, eu nu fac, pentru că sunt antropolog, nu fac generalizări foarte mari, pentru că sunt om, le fac, cum să spun, dar orice cultură e formată, de fapt, din o multitudine de moduri de a fi, dintr-o multitudine de moduri de a te raporta la lume. Și iată că Diana ne-a povestit despre cum modele individuale de a relaționa cu criza, de la anxietate la curaj, formează moduri diferite de comportament. Ceea ce este, zic eu, important este că, indiferent cât de izolat
pare a fi cazul Avenor, de fapt este unul din acele lucruri care radiază. Și radiază dincolo sunt sigur de asta, radiază dincolo de să zic așa, de râurile care înconjoară colegiul. Și cred că pandemia în România, din câte îmi dau seama cu oamenii cu care vorbesc, a devenit un moment de reflexie și, cum s-a văzut și în studiul făcut de voi la Hunter, acest moment de reflexie îi duce pe foarte mulți înapoi la contactul cu corpul. Eu întotdeauna am zis că pandemia asta are un lucru foarte important, de fapt 3 lucruri importante. Ne-am dat seama că corpul contează, materia contează și cultura contează. Iar cultura nu e imaterială, cultura e foarte materială. Cultura, de fapt, este ceea ce facem și cum facem. Și cred că, să zicem, cultura se perpetuează prin educație, dar schimbarea ușoară a modelelor de educație, evident că schimbă și maniera de a fi în lume. Și asta o să vedem peste câțiva ani. Abia aștept să avem primii oameni de la Avenor în funcții de conducere. Da. Abia aștept să scriem și alte povești. Mai povești despre curaj, nu despre panică. Exact. Și acum, dacă tot vorbim de povești, în această ediție cu Diana am hotărât să introducem o nouă rubrică, o rubrică rapidă, pe care am numit-o Book Idea, că tot ne numim noi Idea așa, folosim cuvântul idea și când vorbim despre o carte. Eu o să vă invit pe fiecare dintre voi să faceți o recomandare de carte din care cumva ați învățat ceva, pentru că noi ne concentrăm pe procesul de învățare și de unde mai putem învăța lucruri. Simplu, putem să ne și relaxăm, să și medităm și să și învățăm citind mai mult. Cine vrea să înceapă? Diana? Începem cu o recomandare? Da. Uite, vă și arăt. Se numește 12 reguli de viață. Eu l-am descoperit pe Jordan Peterson de la băiatul meu, care are 17 ani, doar de un an de zile, și recunosc că el mi-a fost foarte mare sprijin în această perioadă, pentru că este un psiholog articulat și care vorbește, cum îmi place mie, cu argumente științifice în spate. Iar cartea aceasta pe mine m-a inspirat foarte mult, pentru că dacă o citești, nu e foarte ușor de citit, dar dacă o citești cu atenție și îți dai răgazul să reflectezi asupra fiecărei reguli pe care el a scris-o, este de foarte mare ajutor pentru părinți, pentru adulți, dar și pentru adolescenți. Jordan Peterson are foarte mulți fani și în România, dar mai ales în străinătate, și pe mine m-a bucurat foarte tare. Eu am și varianta în engleză și varianta în română, le țin la mine pe birou și de câte ori am nevoie să am un boost de energie sau de optimism, apelez la cartea asta. Hai să vedem recomandarea ta, Alex. Recomandarea mea, da. 20 de secunde. Claude Lévi-Strauss, Tropice triste. Da. A fost tradusă și în România, Triste tropic. Claude Lévi-Strauss este unul din cei mai importanți antropologi ai secolului 20, iar în cartea aceasta veți găsi teme foarte relevante, apropo de distrugerea mediului în numele dezvoltării economice, apropo de turismul de masă și tarele lui, și apropo de modul în care ne-am putea re-relaționa cu natura, cu mediul și cu locurile în care, călătorim. Așa. Și eu să închei și eu cu recomandarea mea, care este o recomandare foarte light. Am găsit cartea asta în casă, am deschis, am citit o pagină, am râs, am mai citit o pagină, m-am mai relaxat încă un pic. Și se numește Arta subtilă a nepăsării. O știți? Da. Super ușoară. În engleză, the subtle art of not giving a fuck. Da. Exact. Da. De-aia, vezi, uite, limba română ne ajută foarte mult de data asta, că e ceva mai politicoasă. Iată, un moment în care cum se numește? Cine a scris-o? A scris-o Mark Manson.
Mark Manson a fost intervievat de Jordan Peterson. Da. Iată, cum s-au unit cei doi, vezi? Cum e drumurile, cum se fac conexiunile. Eu de la tine am aflat de Jordan Peterson, Jordan Peterson s-a întâlnit cu Mark Manson și eu citesc Mark Manson. Și a fost la Brand Minds, invitat. Da? N-am știut. Nu, chiar o să mă... De ce sunt eu foarte recunoscătoare? Este pentru că după ce eu trec prin foarte multe situații sau ecuații dificile, știi, în care trebuie să citesc foarte mult ca să-mi dau seama ce urmează să se întâmple și așa. Asta a reușit să mă relaxeze fără să îmi creeze senzația că nu fac nimic, ci că mai și aflu ceva. Deci e o lectură foarte plăcută și foarte ușoară, care cumva mi se pare că genul ăsta de lecturi ajută multă lume. Dragii mei, asta a fost întâlnirea de astăzi. Aș vrea cumva să facem o tură de masă virtuală și să tragem fiecare câte o concluzie despre ce am învățat astăzi. O să înceapă cine dorește, dar din politețe cu invitatul o să începem. Diana, dacă ai vrea să tragem o concluzie, ce simți că ai acumulat azi? Din discuția de astăzi, ce crezi că ar trebui reținut pentru publicul nostru, pentru oamenii care se uită, ca și învățământ, dacă vrei, lucruri pe care le-am învățat? Aș spune că dialogul pe orice temă este important, mai ales atunci când este civilizat și când sunt oameni cu același interese aduși la aceeași masă și vă mulțumesc pentru ocazia pe care mi-ați dat-o. Mă bucur foarte mult că l-am cunoscut pe Alec și eu eram înainte pasionată de antropologie, dar așa la nivel, să spunem, de pasiune personală. Acum îmi dau seama cât de necesar ar fi specialitatea asta adusă în educație, în dialogul acesta, pentru că mie mi-a dat foarte multe idei ceea ce a spus și este clar un mare susținător și sunt convinsă că este doar un specialist, nu este neapărat o opinie personală pe educația modernă. Așa că m-aș bucura foarte tare ca școlile să discute mai des cu antropologi și m-aș bucura eu personal să mai am ocazia să discut cu Alec, fie cu public, fie fără, pentru școala noastră. Deci mulțumesc frumos de ocazie. Alec? Mulțumesc și eu, Diana, pentru că ai acceptat invitația noastră și sunt foarte fericit să aud ce ai spus, pentru că eu sunt foarte deschis și îmi place foarte mult contactul, mai ales cu mințile tinere, deci sunt deschis la orice fel de propunere din partea ta și mi-ar plăcea foarte mult dacă aș putea să contribui la Avenor. Asta e un lucru cu care am plecat. Al doilea lucru cu care am plecat și care m-a bucurat este că, exact ce spunea și Diana, pentru că am avut un mic moment Jordan Peterson acolo, putem lua ce e bun din orice, da? Chiar dacă și nu trebuie să ne închidem neapărat pentru că avem o anumită opinie sau alta despre mesager, să ne uităm puțin și la mesaj, ceea ce este foarte important. Deci hai să ne uităm la mesaj și după aceea discutăm și despre mesager sau cum este interpretat mesajul în diverse alte medii. Și a treia învățătură este că trebuie să continuăm să învățăm, dar să învățăm într-un mod deschis, experiențial și multidisciplinar. Așa cum se întâmplă la Avenor, evident. Mulțumesc frumos! Te aștept să continuăm discuția noastră și chiar într-un dialog cu profesorii de la Avenor. Cu plăcere! Ce mă bucur că începeți să faceți lucruri împreună. Despre asta era și concluzia mea de astăzi. Și anume, eu am avut momente când sufeream foarte mult pentru că vedeam foarte mulți oameni cu idei și deștepți pe care îi numeam elită și erau elită, care, pentru că aveau opinii foarte puternice, nu reușeau să treacă de opiniile personale și să pună la comun ceea ce au în comun și împreună să facă schimbare. Și atunci rămâneau insule izolate unele de celelalte, care neconectându-se nu reușeau să producă schimbare, ci doar idei despre schimbare, dar nu și acțiuni.
Și atunci, unul dintre lucrurile pe care le-am observat eu astăzi este că din dezbaterea asta de idei ne-am deschis fiecare câte o altă ușiță și de asemenea ne-au venit și idei despre cum să punem lucrurile astea în mișcare. Și asta până la urmă este și scopul acestor discuții pe care le facem cu oameni care fac lucruri importante și interesante, să punem la comun tot ce avem bun și valoros și împreună să căpătăm mai multă forță ca să facem schimbare. Asta e concluzia mea. Vă mulțumesc foarte mult! Mi-ați făcut o dimineață minunată, pentru că noi am înregistrat dimineața discuția aceasta. Abia aștept să vă văd în format fizic, în format empiric, real, natural. Și vă urez rezistență și optimism și speranță să aveți. Reziliență, cuvântul zilei.